Perdelele albe și strălucitoare amplifică lumina din cameră și lasă impresia unei case curate. Doar că perdelele nu se mențin noi prea mult timp și oricât le-ai spălat tind să se îngălbenească și să-și schimbe culoarea inițială. Perdelele se pot albi destul de ușor cu soluții naturale. Bicarbonatul de sodiu poate fi de ajutor pentru albirea perdelelor. Acest ingredient din bucătărie poate ajuta să le dați un alb strălucitor perdelelor, mai ales dacă acestea sunt foarte îngălbenite. Aveți nevoie de 5 linguri de bicarbonat de sodiu pe care să le turnați în baia de apă, fie doar la muiere, fie și sau la spălare. Este important că dacă perdelele sunt foarte îngălbenite, să le lăsați la înmuiat mai multe ore și apoi să le spălați clasic. Oțetul alb este de asemenea foarte eficient în albirea perdelelor. Procedura seamănă cu cea a bicarbonatului de sodiu. Puteți alege să înmuiați perdelele în soluție de apă și oțet într-un raport de 3 linguri de oțet la 1 litru de apă. Perdelele trebuie să stea la înmuiat în acest amestec peste noapte înainte de a fi spălate la programul obișnuit al mașinii. Unele gospodine recomandă pentru albirea perdelelor combinația dintre oțet și bicarbonat de sodiu și asta pentru că oțetul dizolvă impuritățile care îngălbenesc sau schimbă culoarea perdelelor, în vreme ce bicarbonatul este un ingredient care albește și elimină mirosurile neplăcute. Trebuie să știți că cele două ingrediente nu trebuie amestecate pentru că se vor neutraliza reciproc. Așadar, pentru a folosi această rețetă, tot ce este de făcut este să se pună apă călduță într-un lighean și să se adauge un pahar cu oțet alb. Se țin perdelele la înmuiat în această soluție pentru cel puțin o oră, apoi se scot, se clătesc și se pun într-un amestec de apă călduță cu bicarbonat de sodiu. În această soluție, perdelele trebuie să stea la înmuiat tot o oră, la final se clătesc bine și apoi se bagă la mașina de spălat, la programul pentru perdele. Sarea de masă are proprietăți de albire și în plus are avantajul de a fi la îndemână. Pentru a folosi sarea pentru a albi perdelele se înmoaie într-o soluție cu apă și sare pentru câteva ore. Amestecul ideal conține 3 linguri de sare la 10 litri de apă. La final trebuie să clătiți bine perdelele și apoi să le spălați în mod normal.